Salutare, oameni ai netului! Eu sunt Gabriel Neghină și vă invit la o porție de o informație sănătoasă. De data asta am ales să facem comparație între unii dezinfectanți industriali, dezinfectanți clasici, dezinfectanții cei mai populari pe care banii îi pot cumpăra în zilele noastre și un acid hipocloros care este produs de ionizatoarele companiei Enagic. Gabi, ce e ăla un acid? Hipocloros. Îți mulțumesc de întrebare. Bună întrebarea chiar. Acidul hipocloros produs de ionizatoarele companiei Enagic este de fapt o apă. Greu de crezut, nu? Acid hipocloros sub formă de apă. De fapt este numită popular apă superacidă, cu un potențial de hidrogen de 2,5-2,7, ceva noaptea minții, incredibil de acid, pe care îl produc apăsând un singur buton al acestor ionizatoare și mi este degajat pe furtunul de jos, ceea ce în Japonia este cunoscut ca dezinfectantul lui Dumnezeu, pentru că avem un proces 100% natural și zic eu mult mai puternic decât orice altceva. Dar asta rămâne de văzut. De ce fac aceste filmulețe? Am învățat în ultimii 27 de ani că eu sunt suma deciziilor pe care le iau. Dar am mai învățat ceva. În spitalele din România intri cu febră și poți să ieși rece. De tot. De aceea suntem cumva responsabili pe deciziile pe care le luăm și trebuie să ni le și asumăm. Astea, acestea fiind spuse, vedem peste tot în această perioadă, în ultimele luni, în ultimul an prin care trecem printr-o pandemie, peste tot ni se spune la un nivel obsesiv chiar să ne spălăm pe mâini, să ne dezinfectăm și să păstrăm distanța. Toate bune, o facem, dar cu ce? Pentru că, din ce am observat în ultimul timp, lucrez cu sute de persoane, mă întâlnesc constant cu oameni care au iritații pe față, au mâinile arse, îi ustură imediat când folosesc orice dezinfectant îl găsesc în zilele noastre, pentru că facem abuz deja. Avem în fiecare zi ore întregi în care folosim un gel pe mâini sau pe față. Asta ne ustură. Una dintre cele mai frecvente intoxicări de care astăzi avem parte, din păcate, este intoxicația cu clor. Pentru că oamenii îl folosesc la maxim. Este o substanță populară de dezinfecție care creează ravagii, ai zice. Anul trecut, înainte de această pandemie, Organizația Mondială a Sănătății, când nu era atât de ocupată, a catalogat clorul rezidual liber, al patrulea factor cauzator de cancer la nivel mondial. Doar că anul ăsta facem abuz de el. Haideți să vedem, de fapt, care sunt comparațiile pe care aș vrea să le fac și ce o să vă arăt. Am ales, cum am spus, cei mai populari, să spunem, dezinfectanți pe care îi putem găsi și avem trei proprietăți. Vom discuta de un potențial de oxidare. Cu cât o substanță este mai oxidantă, cu atât fură mai repede electroni și sufocă de electroni orice formă de viață, adică este un puternic dezinfectant. Vom testa cantitatea de clor sau de substanță activă pe care acești dezinfectanți le au și vom mai testa potențialul de hidrogen, care este mediul pe care îl lasă pe o suprafață sau pe o formă de viață după ce și-a făcut treaba, teoretic. Avem spiritul nostru clar. Clasic, Neaoș, Ana, Mona, egal, de data asta este Ana. Asta este cel pentru uz extern. Mr. Proper. Atenție! Provoacă o iritare gravă a ochilor. A nu se lăsa la îndemâna copiilor. În caz de contact cu ochii, clătiți cu atenție timp de mai multe minute. Super! Și miroase foarte în regulă. Avem DOC. Spălați-vă bine mâinile după utilizare. Super, mai citim. Adică te dezinfectezi cu ceva după care trebuie să te speli. Bun. Avem un Domestos Fake. Un pic WC cu miros de pin care omoară bacteriile. Hai să vedem. Provoacă iritarea pielii. Nociv pentru mediul acvatic și are efecte nocive pe termen lung. Super! Hai să vedem. Chief Power and Shine. Ingrediente. Clorură de benzalconiu. O substanță foarte naturală, corect? Alcogel igienizant. Atenție! În cazul contactului cu ochii, spălați imediat cu multă apă și consultați medicul. Alcool 65%. Poate îl bei. Hai să vedem.
Domestos. Nu cred că mai are rost să citesc ce scrie pe Domestos, pentru că e popular și cunoaștem fenomenul. Un dezinfectant natural, un dezinfectant pe bază de alcool, un gel, pe care cele mai multe corporații îl folosesc zi de zi la angajați, la vizitatori, etc. Hai să vedem ce scrie pe el. Precauții: a nu se înghiți, pentru uz extern, a nu se inhala, a nu se utiliza de către persoane sensibile cu piele, a nu se utiliza pe zone extinse ale pielii sau pentru un timp îndelungat, a nu se amesteca cu alte produse. Cu alte cuvinte, zice să nu folosești mult spre deloc dacă poți, dar el își face treaba dacă nu-l folosești, în principiu, da? E ok. Mai avem Sanitol, un dezinfectant fără clor, care nu pătează și are un parfum proaspăt și plăcut. Vom reveni asupra acestui subiect. Categoria de utilizare pe populație: dezinfectante și algicide care nu sunt destinate aplicării directe la oameni sau animale, dar în categoria de utilizare la populație. Am înțeles. Este nociv pentru mediul acvatic, cu efecte pe termen lung. Nu înghițiți și evitați contactul cu pielea. Dacă este necesară consultarea medicului, consultați ghidul. Ați înțeles ideea? În aceste recipiente avem doar o substanță chimică ce are de-a face strict cu omorârea, cu arsul sau cu ceva efecte nocive. Aici vom avea apă. Apă superacidă. Acid hipocloros. Arată ca o apă, nu? Hai să vedem. Acesta este un aparat care este produs de Marina Americană. Dacă vă uitați jos, se numește ORP meter, Oxidation Reduction Potential. Adică acest aparat măsoară care este potențialul de a reduce oxidarea. În cazul de față măsoară cât de superoxidant este un lichid. Deja ce este peste 200 nu are de a face nimic cu umanul, deci se evită total contactul. Dar haideți să vedem. Spiritul. Plus minus 240, zice, potențial de oxidare. Mr. Proper. 300 și ceva. Evident, un Mr. Proper este mult mai puternic dezinfectant decât un banal spirit. Duck. 500, plus minus, și mai puternic. Substanța activă este mult mai nocivă. Scade un pic, nu? Dar oricum este foarte oxidant. Pic WC, cu miros de pin. N-am văzut asta pin în viața lui. Un peste 1000, da? De 3 ori mai puternic dezinfectant, de 4 ori decât un DAC. Avem un Chief Power and Shine. Scade. Adică nu este atât de puternic, să spunem. Un dezinfectant de mâini, pe bază de alcool. Va trebui să scadă foarte mult, nu? 500? Se va duce și mai jos. Pentru că este în zona spiritului, doar că aici mai avem un gel în plus. Marketing. Domestos, adevăratul Domestos. Tot pe acolo am mai făcut un filmuleț în care m-a arătat 5-600, depinde, dar e un potențial foarte mare de oxidare, da? Acest gel. O 1500, scade. Un potențial foarte mare de oxidare. Dar de ce credeți dumneavoastră că scrie pe el? Să evităm contactul cu pielea, el fiind dezinfectat pentru piele. Păi avem un potențial de oxidare de 700, pe când un Domestos îl are la 3-4-500. Faceți-ne ceea ce vreau să vă spun. De acolo ne apar tot felul de bășici, de arsuri, de iritații. Pentru că e o substanță care ne mănâncă pielea, pur și simplu. Asta pe asta folosim și pe asta dăm banii. Mai avem Sanitol, dezinfectantul natural fără clor, cu un miros foarte plăcut. Hai să vedem. 5-600. Crește. Din nou, foarte puternic. Dar întrebarea mea e, v-ați spălat cu el pe față? Haideți să testăm. Deci aici avem o medie, față de asta care este cel mai puternic din punct de vedere al oxidării, avem o medie de 5-6-700 potențialul de oxidare. Haideți să vedem acidul hipocloros de la Enagic ce ne arată. Face sens ce vă zic, 1500 și încă crește. Apă. Apă superacidă. Dovedită științific, clinic, de guverne, de instituții, de cine vreți dumneavoastră. Îl bag înapoi într-un cif, îmi scade, corect? Așa ceva, îl bag înapoi în apă, îmi crește. Acesta este potențialul de oxidare al acidului hipocloros produs de Enagic. Repet, dezinfectantul lui Dumnezeu. Tot ceea ce vă spun eu aici se poate găsi pe oriunde vrem să căutăm o informație pe bune, ceva clinic, ceva științific, ceva oficial. Formula chimică este HOCl, acid hipocloros. Gândiți-vă, eu doar ca să vă fac aceste teste pe aceste substanțe am dat cam 150 de lei.
într-o familie normală de 4 persoane, într-o lună, cred că plus minus le-am folosit. Imaginați-vă că nu mai dați niciodată niciun ban pe nimic de dezinfecție și aveți ceva mult mai puternic, mult mai puțin nociv, fără substanțe și mai mult de atât. Cu așa ceva, îți dai pe față, îți dai pe ochi, îți dai în gură, îți dai pe mâini, îți dai pe bani, poți să arunci cățelul în ea și nu are niciun fel de problemă. Este dezinfectantul lui Dumnezeu, așa cum vă spuneam, fără nicio contraindicație. În mare parte din Asia, Japonia, Malaezia, Singapore, Thailanda, dar și în zona vestică, cum ar fi Canada și nu doar atât. Ei folosesc acest acid hipocloros sau mai exact apa doar de la Enagic în dezinfecția sălilor de operație, în sterilizarea instrumentarelor medicale, în dezinfecția pacienților pe sala de operație. Dacă știți, la noi în România, o pacientă a luat foc pe targă pentru că au dezinfectat-o cu alcool. Haideți să mai testăm o proprietate acum. De data aceasta, o să vreau să verificăm cantitatea de clor, de fapt de substanță activă care există în acești dezinfectanți și cât de mare este, ceea ce are o directă relevanță cu potențialul de oxidare pe care vi l-am arătat mai devreme. Haideți să vedem. Practic, am stabilit că acidul hipocloros sau apa superacidă este cea mai oxidantă substanță de la această masă. În principiu, eu garantez că este cea mai oxidantă substanță pe care o putem folosi în zona de dezinfecție. Cel mai mare avantaj este că este eco și bio. Aici am un tester care îmi face reacție cu cantitatea de clor din fiecare substanță, de clor rezidual liber sau tot felul de cloruri. Îmi pune un număr de 5-6 picături egale. Mențiunea pe care o fac este că substanțele care sunt cât de cât incolore vor face o reacție. N-am cum să fac o reacție cu Mr. Proper, dar vă voi arăta și el de filmuleț în care voi demonstra cât de nocivă este substanța activă care este în Mr. Proper. Haideți să punem. Mona 100% nu are clor. Mr. Proper, vom vedea dacă face o reacție. Dacă avem o reacție. Punem și aici. Punem mai multă. Apa superacidă. Chief. Gel. Nimic. Domestos. Avem. Gel. Nimic. Dezinfectantul fără clor. Bineînțeles, nu avem. Din cei 10 dezinfectanți pe care îi testăm astăzi, au o cantitate foarte mare de clor. Bineînțeles că și acidul hipocloros, cum îi spune și numele de la Enagic, va avea. Diferența, știți care este? Scrie pe etichetă. Celelalte substanțe au tot felul de cloruri sau de clor reziduar liber, care sunt cloruri procesate, sunt făcute într-un mediu chimic. Ce avem în acidul hipocloros? Păi am aici o soluție salină, un fel de apă cu sare. Ce este sarea? Natriu clor, clorură de sodiu. Au capacitatea să-mi scoată mineralul de clor în forma lui pură, în forma lui naturală, în forma lui organică și mi-o bagă în apă. Și am acid hipocloros la apăsatul unui buton. De aceea pot să-mi dau pe piele, pot să-mi dau pe ochi, pot să-mi dau pe față și pe tot ce am spus mai devreme. Pe lângă celelalte substanțe, doar trebuie să citim eticheta. Nu pot să vă descriu mirosul pe care l-am acum făcând acest filmuleț, toate aceste substanțe ce-mi degajă sub nas. Și în același timp mă gândesc cu tristețe, zice, la mii de mămici și de persoane care zi de zi din viața asta folosesc poate mai mult decât am eu pe masă, pentru toaletă, pentru veselă, pentru a spăla pe jos, pe mobilă, pe tot ce vrem să dezinfectăm toată ziua. Știți care este cireașa de pe tort? Pe lângă faptul că am stabilit acestea mi-ard pielea, ochii, irită, bășici și toate cele, dermatite, multe tipuri de psoriazis, zona zoster, ciuperci, arsuri, numiți-le dumneavoastră, cea mai mare parte de afecțiunile pielii, în clinicile din Japonia, au ca componentă principală, să spunem, de tratare, apa superacidă produsă de ionizatoarele companiei Enagic. Și vom vedea mii de testimoniale. Avem și noi în jur ceva persoane, putem să o punem în legătură cu ele dacă este cazul. Avem tăieturi. Compresă, nu mai curge sângele, am arsuri, tot ce înseamnă micoze, ciuperci la picior, la unghie, lighean, câțiva litri, partea de infecții în gât, că avem răceli, că avem virus, că avem bacterii, că cunoaște subiectul în perioada asta, folosesc apă superacidă,
clătesc de două ori, fac gargară, o squip, garanta până dimineața nu voi mai avea acea durere. Sunt mii de beneficii ale apei superacide. Uitați-vă la periuțele de dinți. Dumneavoastră, cum le sterilizați? Probabil le fierbeți. Veștile nu sunt cele mai bune când vine vorba de fierturi periuței de dinți și de substanțele pe care acel plastic le degajă. Unghiera. Cum o pot dezinfecta sau dau de la o persoană la o persoană? Cu un domestos? 100% nu. Dau cu mopul pe jos, prin casă. Mama, o viață, a dat cu domestos. Punea dopuri, pe aia dădea frumos cu mopul prin casă. Ghiciți ce? Animalele de companie nu sunt foarte sănătoase în momentul ăsta, pentru că știți ce fac ele. Ling. O fie acea suprafață curată, dar 100% nu este bună de lins de către un animal, de către un câine, care este destul de mic, cum sunt cei care stau în casă. Adică ling clor, mai exact. În același timp, cireașa de pe tort este că apa superacidă este folosită în tratamentul bolilor de piele. Tot ce înseamnă eczeme, dermatite, tăieturi, arsuri, ciuperci, zona zoster, numiți dumneavoastră afecțiuni de piele, în Japonia sunt sute, poate mii de clinici ce au ca substanță principală în tratamentul acelor boli apa superacidă de la Enagic. De fapt, ea este de 6 ori mai puternică decât apa oxigenată. Vreodată am o tăietură, am o arsură, fac compresă și în secunda a doua am va opri sângerarea. Nu mă ustură, nu mă arde. Încercați să dați cu un spirit sau cu țuică pe o rană. 100% copilul va reacționa. Dăm cu apă superacidă, oprește instantaneu sângerarea, ajută foarte repede la refacerea pielii, nu mă ustură, nu mă costă bani și pot avea la îndemână 10 de litri în fiecare zi din viața asta. Acestea fiind spuse, cred că v-am demonstrat tehnic și practic că apa superacidă are o putere de dezinfecție mult mai mare decât tot ceea ce putem cumpăra în zilele noastre. Dar eu sunt adeptul informației corecte și complete. Așa că pentru asta vă încurajez să vă duceți mai adânc în informația asta. Pe www.tuceapabay.com, unde acolo puteți găsi studii științifice, studii clinice, teste făcute pe HIV, pe antrax, pe salmonella, pe tot felul de otrăvuri, bacterii, virus, studii făcute de instituții, să spunem, la cel mai înalt nivel, care vor confirma ceea ce v-am spus eu aici. Treaba mea este doar să livrez informația, voi știți ce e cel mai bine pentru voi. Însă, suntem peste tot bombardați de sugestii, să avem grijă de ceilalți, să ne protejăm bunicii, familia, toate cele. Cum am zis la început, cum? Eu vă încurajez de fapt să aveți grijă de voi prima dată, ca după aia să puteți avea grijă și de cei din jur. Mulțumesc!